Bună ziua, mă numesc Cristian și bine v-ați găsit la un nou videoclip. Astăzi ne jucăm un joc cu Obi, alături cu verișoara mea, Ana, aici. Bună! Aici. Iar acum trebuie să terminăm acest Obi. Auzi, Ana, cum îți place? Cum îți place acest joc? Da. Foarte mult. Și mie. Să știți, băi și fete, nu uitați de butonul de like dacă vă place acest hobby. Că a luat și verișoara mea înainte. Să mergem. What the heck? Ce s-a întâmplat? What the heck? What the heck? Nimica, nu s-a întâmplat nimica. Băi și fete. Stai mă, luptătorul ce și-a întâmplat. Dacă mai ți-ai nimic, am 2 recompense ce raiba. Doamne, m-a bubuit telefonul meu. Dar să știți, băi și fete, acest hobby e destul de ușor. Și în fine, hai să mergem. Acum trebuie să sărim peste lavă, că e lavă dacă e. De fapt nu era lavă. Sau cred că era lavă dacă e. Deci în fine, hai să sărim pe aceste cerculețe și pe oasele astea de câini sau ce-o fi astea de om, ce-o fi. What the heck? Mama, și căzut. Doamna verișoară căzut. În fine, hai să trecem pe aceste cărămizi în formă de pizza. Și așa, hai să mergem. Aici te las pe tine, nu sunt. Stai, așa. Trebuie să, da, auzi, Ana, dar trebuie să ne dăm pe game mode. Pe game. Vino încoace. Vino încoace. Stai, bine. Bă, e asta corectă? Da, și aia, tot asta. Bă, tu te-ai dus pe aia roșie, portocalie și pe aia. Asta galbenă. Albastru? Hai, du-te tu, nu mai știu. Bravo. Uite, am murit și nu mai zic de tine. Doamne, ce cocoiești găimile din jocul ăsta. Bă, stați, am o ancoră aici pe gratis. Climb. Speaker. Da, asta e pe gratis, nu merge, ce al naiba? Mamă, nu merge, efectiv. Să nu contează, hai în față. Mamă, unde te-ai dus și tu? Nu știu. Mamă, unde te-ai dus și tu? Dacă hai să treci. Armuri de alea gratis, ce s-a stat? Ce armuri gratis după Minecraft? Ce Minecraft, că ăsta e Roblox. Mamă, hai să mergem. Mai mă vezi? Nu mai mă vezi? Ba da, te văd, ești în circuitul ăla de parcă se șterge Roblox sau Minecraft. Mă amețesc aici. Hai să mergem. Parcă nu știți unde mi-e camera. Deci, în fine, hai să o luăm înainte de... Eu m-am dus cel puțin. Hai să luăm și noi înainte, așa că Cristian, nu știu dacă se vede că eu m-am dus înainte.
Eu te văd acolo. Da, că am murit. Aoleo, dar ce-am cu săriturile astea? Hai să... Le fac. Așa, hai să mergem pe acest gol sau ceva. Băi și fete. Ioi, tu cum ai făcut în prima? Sau n-ai făcut-o? Hai să o luăm așa, că e mai ușor. Ioi, mergem pe planete, ce-o fi alea. Auzi, Ani, mă aștepți că YouTuberii o să ne certe. Nu. Că am căzut după Suzetă. Mama, am căzut după Suzetă, după planeta Suzetă. Nu știu cum este. E planetă, în primul rând. Planeta, am înțeles. Bă, dar nu se întâmplă nimic pe aici. N-ai uitat ceva să le zici la oameni? Ce? Să dea like și Să dați like și subscribe la acest video și la mine, și la și la prietena mea Ana. Verișoara mea Ana. Și nu uitați de like dacă vă place acest skin al meu după Roblox, că mai am încă un skin. Și de butonul ăla de subscribe. Și la mine și la el. Da, eu dau din cap acum. Aprobator. Da. Cristian, vină încoace, stai un pic. Si. Vină încoace. Dar stai, nu mor după asta de aici? Stai. Vină, Cristian, e la mine. Să le ară la oameni ceva. Ce să arătăm aici? Asta Stai că merge. arată ca Roblox-ul. Ca pătratul de Roblox. Ca și când intru. Mai încerc o dată. Da, nu merge pe jocul ăsta. Uite, avem și timp. Nelimit. Uite, avem și acolo timpul. La tine e mai puțin decât la mine. Ce timp aici? Nu e nicio... Uite, exact. Ăsta, cadou ăsta? Timp. Da, poate primești ceva. Ia mai mult timp decât tine. Efectiv. Hai să mergem și noi aici liniștiți. Stați că am căzut. Așa. Toc, așa. Asta e o cupă, stai 60, am ajuns la obstacolul 60. Deci să ajunge la 110. Sau nu mai știu cum se numește numărul ăsta. Nu ești la obstacolul 60. 63 de fapt. Ce mă? 64. 50. Și 8, că ăla e obstacolul. Stai că nu mai știu. Stai că mi s-a întors telefonul. Ajutor. Gata. Am rezolvat. Deci hai să ne luăm pe aici. Uite, capul extern. Așa, să ne dăm pe tobogan. Am nimerit ținta aia. Sau dacă am nimerit-o, dacă e. Eu am nimerit-o, am și zburat. A mers, Cristian, dă. What the? Vă stați mă așa că mă încurc. Am luat înapoi. Aolo, eu m-am teleportat, nici nu știu ce fac. M-am dat pe un tobogan aiurea. Nu știu ce s-a întâmplat cu mine. Unde te-ai dus? Așa, o iei pe aici. Ok, și dă-te așa. Ui! Ce e ăsta tobogan? Stai așa, uite, stai un pic. Uitați, oameni buni, cât am făcut noi din parcurs. Foarte mult, nu așa? Adevărat. Adevărat. Stați mă așa că mi s-a blocat telefonul. Așa mi se blocat telefonul. Așa, perfect, să-i ținem așa, normal. Haideți. Am arătat eu din greșeală. Să văd. Hop. Hop, hop. Aoleu, și era scat. Păi cădem înapoi de la început. Mama mea.
Astea sunt steluțe. Nu, dar nu mai e mult. Uite, ia stai un pic. Oprește-te. Uite-te, dacă te uiți în parte... Ia, stai un pic, da. Uite, dacă te uiți acolo, vezi... Acolo e finalul. Hai Finalul, să mergem mai repede, să-l terminăm. Stai, eu aștept și cu Am și murit. Dar atâta înălțime... Mie cred că să nu cad după astea. Hai că Am căzut. eu nici n-am Viața căzut. mea. Șmechere chestiile alea, că dacă te prinzi de ele. Eu goș. Ura. Am căzut în gaura de guguș. Da, am văzut un servan. Nu mai este mult. Da, să știți că nu mai este. 73. Uitați cât de jos am fost și acum cât de sus suntem. Adevărat. Da, eu dau acum din cap aprobator. Sper să mai avem mult. Sper că mai avem puțin de făcut. Ce s-a întâmplat? Așa, 2 minutele. Așa. Nu mai avem mult. Adevărat că eu sunt la obstacolul 85. Deci la 77. Deci la 88. 80 aproape. Eu sunt la 80. La 81. Efectiv. Eu te văd acolo. Mamă, stai că nu pot să trec de chestia asta. Gata, hai, am trecut. Așa, să te dăm teleport aici și să mergem. Stai un pic, stai. Uite, oprește-te un pic. Uite, tu aici vezi. Deci la 82, acolo vezi. Uite, climb. Am primit un... Ioi, dar eu de ce n-am apărut? Nu l-am primit. De unde ai luat? Păi de la ăla care se încărca. Da. Am primit și eu, deci nebun. La fel? Da. Păi putem să sărim acum. Eu sar, nu mai stau. Eu uite-mă, peste. Direct. Mai ușor. Deci... Mai ușor. E mai ușor așa. Păi da, altul vin 2 secunde, gata. Nici nu mai trebuie să mai fac astea. Vezi că aici e astea așa. Normal? Foarte simplu. Nu mai îmi trebuie nimic în viață. Nu mai trebuie nimic în viața asta de pe Roblox. Adevărat, fix ce-am zis eu. Ia, hop, hop, hop. Hop. Mă, ce era să cadă? Așa. Da, aia este băi și Am fete. căzut. Da, este băi și fete când îmi iau deme și mor de aici. Uitați așa. Problema este că nu-mi dispare chestia asta din inventar. Adevărat. Doar că ți-o dezactivează. Atâta. Adevărat. Astea albe te omoară, nu știam chestia asta. Oh. Acum fix acolo, Cristiane, unde ai murit, tu omori ușor. Oh. Deja mi-am dat și teleport când mi-am luat pic de damage. Îți place jocul acesta? Da. Ia uite, eu direct nimic mai Nu uitați de like dacă vă place și voi acest joc și scrieți în comentarii care a fost obstacolul vostru preferat. Mamă, ce simplu e ăsta. Acum easy peasy. Lemon squeezy. Adevărat? Da, aproape am ajuns, dar ce? Nu e nimic. Nu, tu ai căzut că gata. N-am căzut. Nu, gata. Hop, așa. Hai să mergem. Eu gata, am câștigat. Eu aproape am ajuns. Eu sunt la obstacolul. Ia, ce-am luat? Ce-am luat? Stai că trebuie să iau ceva. Hai că aproape am ajuns și eu. Mi-am luat pizza. Ia să vedem ce. Oameni buni, uitați aici pizza. Stai că nu se vede. Pizza! Pizza presto! Ia să vedem ce primesc de aici.
o bucată de tort. Dacă v-a plăcut videoclipul acesta, Nu uitați de pune butonul de like și de subscribe. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Pe data viitoare. Pa!